Salut și bine m-am regăsit la un episod. Astăzi o să ne jucăm într-un joc, dar cu rămen. Să dau pe ăsta. Ok, n-am mai. Să zic. Ha! E foarte funny. Funny. Hai mă, pe bune. Mama, ce grasă. Deci, vreau să-l omor. Deci, nima. Bă, bune. Oh my god. Știi? Scuzați-mi că e gălegin, că m-am miscat la film. Scuril. Ghețat. Așa, mâncă-mă, ce făt e mare. Oi. Mă, dar cât o să mor? Hai să nu mai încerc să mai mă duc să mor pe alții, să încerc să mânc. Hai. Asta chiar n-am vrut. Dar aici prea mult. Încerc să mânc să mai fac mai mare. Chilele mahone. Și am făcut și eu câteva, adică foarte mult. Și pot să prind pe cineva dacă sunt extrem și eu de mare. Da, nu cred că trebuie să mă fac mai mare. Și pe cineva mai mic. Pe ăsta. Opa. Facem așa, ca în formă de răhățel. Și dăm așa. Și încercăm să mă facem mai mare. Telefonul meu l-am încărcat, dacă acum vedeți, 55. Vedeți cât e la asta? Oh my god. Nu să vedem, da. Pe aglomerați aici. Aglomerați, nu știu cum să zice, dar mă rog. Așa. Oi. Dar cât o să fac și așa? Fac mai mare ca tine, he. Chilele mahone. Ăsta meu. Opa, practisul. Bă, dar nu prind eu și eu pe cineva. Mamă, cât de faină la... Oye, vreau să fac ca un S. Nu trebuie să mă duc doar drept. Dar nu mă lași asta să mă duc drept. Și S. Mă, nu. Mă duc încolo. Și fac așa. Deci, S, bă, S. Deci, știu cum să fac așa. Așa. Șu, ce credem? Am și codul Ungariei. Bă, dar vreau și eu ca să câștig măcar o tură. Și văd că am câștigat. Au că ce mai codă? Acum pot să fac să... Știi? Și acum chiar pot să prind pe cineva. Oh my god! Și sper că vă place episodul ăsta și nu uitați să dați un like. Dacă vă place, bineînțeles, să le-o posta micu. Dezgardă. Așa. Uite, așa se face. Știi? Vedeți? Și așa și mâncați. Știi? O da drumul la el, că am câștigat, transpira asta. Așa și, da, e foarte mult. Și o să mai prind și pe piticul ăsta. What the fuck? Ce-a fost asta? Deci, nu pot să cred. Deci, iar mese crame. Și, da, o să tai. Lasă un pic, ce start. Ok, am revenit. Mă întreb ce este aici. Asta în schimb. Eu vreau să mă schimb în asta. Nu. Oare ce mai este pe aici? Uite, sunt multe? Eu vreau în asta, ba nu. Dați un pic. Ce telefonul ăsta? Ok, dată lumina. Dar el nu zice ce se comportă asta. Și ca kiwi ăsta ce? Ca kiwi așa? Asta vreau.
E bună, Sibi. Papa, mă las în poveste, bă, mie să mănânc. Așa, să mănânc, dacă nu vă supărați. Du-te, haide, mâncă, boss, mâncă. Mâncă de să te saturi. Mâncă, boss, mâncă, boss. Așa, mâncă de te saturi. Așa, stați un pic, că mi-au limitat încărcătorul. Așa. Susen. Că de mare fac așa. Fac bum. Mama cerea să mă niminească. What the fuck? Se blochează telefonul ăsta. E așa el. Slab, mare slab, dacă mă înțelegeți. Să dau și un nume. Adică să dau un nume, bă. Așa. Hai mă odată, vedeți? Se blochează telefonul. Bune. Ok, dăm. Contează. Să mânc și o să mă încarc. Animă cum vine la repede și mâncă mâncarea de la gură. Așa. Upsica. Oricum tu primești. Oricum. Și nu mai ai unde să scapi acum. Fără. Deci nu pot să cred. What? Deci să dăm pe ăsta, că n-a. M-au mâncat direct. Ok, deci. What the fuck, man? Mai bine de aici. Ok. Ok, și vă pup și vă las că acum mă duc că începe un film pe 33 și nu vreau să-l pierd și scuzați-mi că a fost așa de scurt videoclipul și pa, pa! O să mai facem episoade. Oh my God!